Salutare tuturor! Eu sunt Claudiu Vaida și vreau să vă urez bun venit pe acest canal. Astăzi vreau să vă prezint o rețetă de falafel. Pentru această rețetă vom avea nevoie de un robot de bucătărie pentru a forma aluatul. Ca și ingrediente vom avea nevoie de o conservă de năut pe care l-am scurs de apă. Voi adăuga o linguriță de enibahar măcinat. Voi pune și o lingură rasă de făină. Voi adăuga puțin coriandru verde. Voi folosi și puțină pastă de harissa. Să aveți grijă, deoarece această pastă este iute, așa că voi folosi doar o linguriță. Voi rade și puțină pajă de lămâie. Eu voi pune aproximativ jumătate. Bun. Voi condimenta cu sare și piper. Piper măcinat proaspăt, deoarece este mai aromat. Și acum voi face pasta. Puteți să vă ajutați și de o spatulă, dacă robotul nu ia foarte bine compoziția. Și voi continua până voi obține o pastă omogenă. Compoziția este gata. S-a format pasta din toate aceste ingrediente. Miroase senzațional. Pentru a forma chiftele de năut, prima dată voi porționa aluatul cu ajutorul unui cuțit. Voi tăia în mod aproximativ egal pentru a se coace uniform și pentru aspect, bineînțeles. Acum voi forma bile și le voi turti puțin, grosimea cam de un deget. Pe urmă le voi prăji în tigaie cu puțin ulei. După ce s-a încins uleiul, voi reduce focul și voi prăji chiftele de năut în două reprize pentru a nu aglomera foarte tare tigaia. Le voi lăsa la prăjit aproximativ 2-3 minute pe ambele părți până se rumenesc puțin. Acum voi scoate chiftele pe o hârtie absorbantă și voi prăji următoarele chiftele. Ce bine miroase! Păcat că nu puteți să simțiți și voi cei de acasă, dar măcar puteți observa cât de bine arată și vă puteți imagina că și gustul este de asemenea foarte bun. Acum mă voi ocupa de salata de castraveți și de sosul de iaurt. Prima dată voi începe cu dressing-ul și voi adăuga o linguriță cu zahăr, 20 de ml oțet de cidru de mere, 50 de ml ulei de măsline extra virgin, o linguriță mică cu sare, piper negru măcinat și voi amesteca bine cu un tert. Acum voi tăia un castravete la care voi lăsa coaja. Acesta a fost spălat prealabil și voi tăia felii. Voi pune castraveții în bolul cu dressing. Voi lua câteva frunze de mărar. Dacă nu vă place mărarul, puteți să-l înlocuiți cu alte verdețuri, coriandru sau pătrunjel, de exemplu, sau puteți să nu puneți deloc. Îl voi toca destul de mărunt.
și îl voi adăuga peste castraveți. Voi amesteca bine cu o lingură și am să-i las separat aproximativ 20 de minute să se marineze. Pentru sosul de iaurt am pregătit aici 200 de grame de iaurt grecesc, la care voi adăuga 20 de ml ulei extra virgin, puțină coajă de lămâie rasă, ceapă verde, jumătate de linguriță pastă harissa, o lingură de tahini, puțină sare, piper negru măcinat și voi amesteca bine. Acesta este sosul de iaurt, ușor picant și aromat. Acum voi face prezentarea pe farfurie și voi începe cu sosul de iaurt. Voi adăuga castraveții, iar de jur împrejur voi pune chiftele de năut. Voi adăuga și puțin ardei iute și puțină ceapă roșie. Preparatul nostru este gata. Chifteluțe de năut cu sos de iaurt și salată de castraveți. Dacă v-a plăcut această rețetă, nu uitați să dați un like și să vă abonați la acest canal. Eu am fost Claudiu Vaida și până data viitoare vă doresc toate cele bune!